să facem o filmare cu Opel Corsa ca să arătăm comportamentul cutiei de viteze la mersul pe șosea. La momentul filmării, mașina are 99.008 km. Cutia de pe mașină este F17 în varianta cu rapoarte scurte și cu diferențial cu raportul 4,19. Codul cutiei, primele câteva cifre sunt indescifrabile, dar ultimele caractere sunt AT7 C 419. AT7 este cutia F17 cu rapoarte scurte, C este din nou pentru rapoarte scurte, 419 indică raportul final, adică cel al diferențialului. Și o să facem acum o filmare în care vom merge pe această șosea și pe un sens și pe celălalt la 3 viteze, 60, 80 și 100 la oră, și vom urmări comportamentul în treptele 3, 4 și 5. Comportamentul însemnând durația și consumul. Voi încerca să citesc diferite valori de consum în funcție de ce mi afișează calculatorul de bord și fac drumul și dus și întors ca să putem face o medie cât mai corectă a consumului, ca să nu fim influențați de vânt sau de alte condiții. Bun. Data filmării este 15 decembrie 2020. Cum spuneam, mașina are 99.000 de kilometri și pornim la drum. Bun, suntem în treapta a treia. La 60 la oră cu cruise controlul activ. În treapta a treia avem 2950 de ture la 60 la oră și un consum instant în jurul lui 5,86, îmi arată pe calculatorul de bord. Treapta a patra, la aceeași viteză, durația este de 2250 de ture. Consumul instantaneu este în jur de 5, 4,8, 4,6, 5. Și treapta a cincea, la aceeași viteză, avem o durație de 1850 de ture aproximativ și un consum instantaneu de 4,3, 4,5%. Accelerăm la 80 de km pe oră în treapta a cincea, unde avem în treapta a cincea la 80 de km la oră avem 2450 de rotații pe minut și un consum instantaneu în jurul valorii de 5. Am avut 4,6, 5, acum a crescut un pic spre 5,5. În treapta a patra, la aceeași viteză, avem 3050 rotații pe minut și un consum instantaneu. Momentan suntem și la vale, așteptăm să mai scadă puțin, se mai niveleze puțin drumul. Deci la 80 la oră în treapta a patra avem un consum în jurul lui 5 și puțin, 5,6, chiar am ajuns și la 6. Bun. Vom încerca și în treapta a treia. În treapta a treia, la 80 la oră, motorul este pe la aproape 4000 de ture, 3950, cu un consum instantaneu în jur de 6,5. Și vom accelera la 100 la oră. Pentru că urmează o localitate și vom încetini. La 100 la oră în treapta a 5 avem aproximativ 3050 rotații pe minut și un consum instantaneu măsurat de 6,1-6,2. În treapta a patra, la aceeași 100 de km la oră, avem 3950
de dură și un consum instantaneu de 7 litri la 100 de kilometri. Bun. Nu mai încercăm la 100 la oră și treapta a treia, pentru că se poate determina destul de ușor care ar fi durația acolo și plus că am intrat în localitate. Am ieșit din localitate, refacem testul, începem cu 60 de km la oră în treapta a treia, unde avem o durație de 2950 de rotații pe minut. Consumul instantaneu în momentul de față urcăm, deci nu este foarte relevant în momentul ăsta. Așteptăm să se niveleze șoseaua. S-a nivelat șoseaua, consumul instantaneu în jurul valorii de 5,1, treapta a treia 60 la oră, treapta a patra 60 la oră acum, 2300-2350 de rotații pe minut, consum instantaneu în jurul 4,5, 4,4, 4,6 și treapta a cincea la 60 la oră, o durație de 1850-1900 de rotații pe minut și un consum instantaneu de 4,5-4,6. Accelerăm până la 80 la oră. Unde în treapta a cincea avem 2450 de rotații pe minut și un consum de 4,4-4,6. În treapta a patra, înainte eram într-a cincea, în treapta a patra, la 80 de km la oră avem aproximativ 3050 rotații pe minut și un consum instantaneu de 5,5. Și în treapta a treia, la 80 de km la oră, avem aproximativ 3950 de rotații pe minut. Consumul așteptăm un pic pentru că iar urcăm. Deci 3950, aproape de 4000 rotații pe minut și un consum instantaneu în jurul lui 5,7-5,96. Și la 100 la oră, în treapta a cincea, accelerăm până la 100 la oră. Unde avem o durație de 3050 rotații pe minut, un consum instantaneu de 6, chiar mai puțin, 6, 5,7, iar în treapta a patra, la 100 la oră, avem o durație de aproape 4000 de dure și un consum instantaneu de 6,7-6,8 litri la 100 de kilometri.